Stau într-un bloc interbelic din centrul Bucureștiului, garantat să cadă la primul cutremur și să ne omoare pe toți. Treaba asta nu m-a îngrijorat deloc. E ca atunci când aterizezi cu avionul și o parte din mine vrea să se prăbușească și să moară într-un dezastru imens. Credeam că ceilalți locatari îmi împărtășesc atracția asta morbidă, de vreme ce nu mișcă nimeni nimic cu consolidarea. Dar certurile monstru de pe scară spuneau altceva. Blocul s-a împărțit politic în două. În blocul meu avea loc un război rece pe tema cutremurului. Oamenii nu erau nihiliști, ci absolut terifiați. Într-un studiu s-a descoperit că seismul e cea mai mare teamă bucureștenilor. Le e mai frică de el decât de moarte. Și nu-i de mirare. Voi v-ați uitat la televizor în ultima vreme? Oamenii care se pun sub obiecte ca birouri sau mașini sunt întotdeauna zdrobiți. În cazul unui cutremur, numărul victimelor ar putea ajunge la 500.000. Zdrobit și ucis de fiecare dată, fără excepție. Inevitabil va fi și un cutremur aici, dar vezi? Veți fi tăiat în două de intrarea ușii. Deodată, prin cutremur, se reașează toate. Toți care se pun sub ușa de la o intrare când clădirea se dărâmă sunt omorâți. Domnul primar, unde îngropăm, domnul? În oricare din cazuri veți fi omorât. Oamenii ăștia trăiesc într-un coșmar care nu are niciun sens. Legea din România spune clar că statul trebuie să se ocupe de consolidări, să plătească tot și apoi să-și recupereze banii în 25 de ani, în rate fixe fără dobândă, doar de la cei cu salarii peste media pe economie. Ceilalți nu trebuie să plătească nimic, bafta lor. Sorin Oprescu susține că primăria face tot ce omenește posibil, dar ei se împotrivesc ca niște catâri. Faptul că noi avem programe minunate, dar oamenii nu știu ce să facă. Pe ce lume trăim, mă întrebam, ce fel de oameni refuză să fie salvați de la moarte? N-am așteptat răspunsul. Am făcut rost de o bulină roșie, am luat lista clădirilor de pe site-ul primăriei și m-am pregătit să-i vizitez. Să-i întreb, oameni buni, de ce așteptați cu mâinile în sân să muriți? Urma să fac un colin mai ciudat, în miez de vară. Primiți cu cutremurul. Cum să spun, dacă e să mori și cu o cărămidă în cap, deci ce ți-e scris în frunte, ți-e pus și dacă îți dau să-mi fie frică, mor deja de pe acum, fac un infart. Prefer să trăiesc viața așa cum este. Până acum a fost ok. Noi nu ne-am pus problema că trebuie să-l consolidăm sau să-i facem ceva. E pe lista clădirilor cu cel mai mare risc din București. Ăsta? Uite că nu știam. Cred că nici nu le pasă dacă plecăm cu blocul ăsta cu toți. Mie nu mi-e frică. Cum așa? Pentru că am mai multă încredere în blocul ăsta decât în altele noi făcute. Ne e frică, cui nu e frică? Mă scuzați, e curent, da? Unul la mână, dacă mie mi-ar spune unul mâine la ora 12 va fi cutremur, eu sigur sunt acasă. Gândiți-vă că practic garantez cu viața, că nu cade blocul ăsta. Dacă mă înșel... Deci o fi soarta și destinul lăsat de Dumnezeu să scapi, n-aș putea să vă spun. După primele zile, mă simțeam ca Miorița.
Îmi venea să fug de oamenii ăștia încremeniți. Dar greșeam. Comportamentul ăsta nu e tipic românesc, ci se întâlnește peste tot în lume atunci când trebuie să iei măsuri dure pentru o problemă care nu te lovește zilnic în cap. Acest comportament de a amâna anumite tipuri de măsuri este un comportament firesc. El este luat în calcul în politicile publice, unde foarte des este întâlnit. Dacă întrebi dacă au o problemă cu banii, cu siguranță e mult mai mare decât cutremurul, că ea este acum. Mai mult am descoperit că în spatele fiecărui cuvânt resemnat stă o serie covârșitoare de experiențe groaznice. Cei de pe Ion Câmpinanu Nou au depus dosarul de 9 ani și abia acum se mișcă ceva. Și l-aș băga și pe primar în măsa pe gheață, să ia dracu pe toate structurile astea de dedesubtul lor. Ce mă dracului, mă mâncați așa, că ei îl iei dracu de pe col și semnează mai aici că ai participat la ședință. Pe Brăzioianu 38 trebuiau să înceapă lucrările, dar oamenilor li s-a părut că planurile sunt făcute pe genunchi și nimeni le-a explicat contrariul, așa că s-a ajuns în instanță. Orice caz, suntem foarte supărați, că noi doream consolidarea. Ei vin la mine în casă și nu fac decât o prostie, efectiv cum se face la noi în România. Hai să bifăm și că am făcut și consolidarea la chestia asta, cam așa e. Pe Bălcescu 24, consolidarea s-a făcut cam așa. 24 de tone de beton, s-a turpat, să spun așa, s-a dus la etajul 3. Betonul până la ghiveță. Dimineața a trebuit să spargem spicat. Iar dacă te muți în locuințele de necesitate din Piața Națiunilor, o să trăiești cam așa. Nu avem lift, am stat toată iarna în frig, nu avem apă caldă. În plus, un studiu făcut în 2003 la îndemnul japonezilor a arătat că oamenii ăștia sunt de fapt foarte informați despre seisme. 69% au studii superioare și aproape toți vor consolidarea. Au o singură particularitate. Preferă să moară decât să intre în contact cu sistemul pe care îl văd plin de corupți, nenorociți și incompetenți. Culmea e că România are bani să consolideze toate blocurile astea și să intre în clubul select al statelor care nu își lasă cetățenii să moară ca fraierii. Mi-a spus asta chiar directorul din Ministerul Dezvoltării care se ocupă de programul ăsta. Constructori avem. Material de construcții cât un hârhău, deci nu e nicio problemă. Bani nu sunt problemă. Nu a fost o problemă de bani. Avem bani destui pentru bulevardul Uranos, de unde s-au evacuat sute de oameni, pentru pasajul Basarab, pentru Marea Gală de box Bute-Mendi sau pentru Catedrala Mântuirii Neamului. Poate ne ferește Dumnezeu de cutremur. Avem și o mulțime de experți care și-au dedicat viața protecției antiseismice. Scopul e simplu, să moară cât mai puțini oameni. Dar toate eforturile lor, toți banii și toate legile se împotmolesc într-un birou al primăriei. E ca o gaură neagră. Totul indica o mare conspirație a rechinilor imobiliari care ar vrea să se înfrupte cu terenul imbibat de sânge care va rămâne sub molozul de la cutremur. Așa că m-am dus să-i colind cu bulina. Nu i-am găsit în clădirea lor monument istoric pentru că și ea are bulină roșie. Angajații primăriei s-au refugiat într-un turn de 15 etaje, mutare simbolică pentru evoluția orașului. Credeam că o să găsesc aici rechinii imobiliari. Când colo am găsit-o pe Aurelia Radu. Ea e șefa biroului consolidării, adică 8 oameni care țin în mână 6500 de vieți. Doamna Radu are 52 de ani, 2 fete și un nepoțel. A terminat facultatea de construcții și lucrează în consolidări încă de la înființarea departamentului, în 94. Palmaresul după 17 ani e de 13 clădiri consolidate și un depozit plin cu dosare. Oamenii și clădirile se transformă aici în teancuri de hârtie. Comunicarea se face astfel. Notificările pe care le trimitem la 2 ani, la 2-3 ani, 4 ani. Și amenda. Din toată experiența pe care am avut-o noi de-a lungul acestei perioade, mi-e teamă să mă duc la ușa cuiva ca să-i povestesc așa ceva. Mai bine vine la mine la serviciu. Iartă-mă. Da, pentru că la un moment dat, nu știu cu cine am de-a face și oamenii pot deveni violenți. Și cum ar trebui să arate legea ca să se rezolve totuși problema asta? Spun sincer, noi am propus să, nu știu, păi n-avem cum. Nu știu, trebuie schimbat procedura, nu știu ce ar trebui. Vine mâine cu tremurul.
și ți se întâmplă ție ceva, cine e vinovat? Primăria e vinovată? Că a făcut tot ce a putut. Adică a semnat contract de execuție. După prima discuție mi-era clar că oamenii ăștia n-au nicio idee și nicio speranță că vor face vreodată ceva. Dar nu reușeam să înțeleg cum lasă primăria o chestiune de viață și de moarte în mâinile lor, așa că am continuat să vin și să pun întrebări. De la un punct încolo au început să fugă de mine. Spuneau că le încalc intimitatea. I-am alergat pe holuri și am așteptat la cantină ore în șir. Stând acolo degeaba, mi-am amintit de un film vechi japonez. Se numește Ikiru, a trăi. E despre un funcționar, șef de birou în primăria din Tokyo. Tipul află că o să moară de cancer și își dă seama cu disperare că n-a făcut nimic important toată viața. Își găsește mântuirea abia când se implică plin de dăruire în munca lui și reușește să ducă ceva la bun sfârșit. Înfruntă birocrația, construiește un parc. Și moare în el cu sufletul plin de bucurie. Deci soluția ar fi poate o molimă care să decimeze 3/4 din primăria capitalei și să bage groaza în supraviețuitori să se pună naibii pe treabă. Sau, mă rog, ar mai fi o variantă. Trebuie să ai campanii de informare, campanii prin care oamenii să fie convinși de problema pe care au, de utilitatea pe care o are demersul respectiv. Apelez la niște profesioniști să le facă, deci nu mă aștept ca aia 8 funcționari să gândească mai și un program de comunicare. E neprofesionalism. Pentru că vreau să zic că chiar politic primarul ar putea să fie suficient inteligent să folosească în favoarea lui chestia asta, pentru că nimeni nu l-ar acuza, adică n-ați venit voi presă să spuneți, uite ce măgărie a făcut. Are multe instrumente când vrei să rezolvă o problemă. Se plasează echipa primăriei la asociație, băi fraților, nu se mai poate, gata. În 15 zile ne apucăm de treabă. Salvarea e o echipă de comunicare. Niște oameni care să stea toată ziua prin blocuri, să vadă ce probleme au locatarii, să le explice proiectele, să țină babele de mânuță, să-i convingă prin orice metodă să accepte consolidarea. Ei ar face legătura între oameni, constructori și primărie. Aveam soluția, mă simțeam ca un Superman al cutremurului. Am alergat într-un suflet la primărie să-i spun lui Oprescu secretul consolidărilor. Dar m-am lovit de biroul de presă. Mi-au spus că subiectul nu e destul de important ca să se întâlnească cu mine. Eram convins că Oprescu nu-și dă seama ce se întâmplă. Lumea nu o să-și amintească de el ca primarul ăla care a construit poduri, ci ca doctorul care a lăsat mii de oameni să moară. Furios am răscolit redacția până am găsit numărul de mobil. L-am sunat. Nu sunt disponibil în acest moment. Domnul Oprescu, primiți cu cutremurul. Dacă mă mai sunați, bine, dacă nu, e și mai bine. Primarul și-a băgat capul în carapace, la fel ca toți ceilalți. Ceva esențial lipsește din bucureșteni. Dacă văd un spic de grâu, o să se ascundă după el. Poate că avem nevoie de campania supremă de PR, un cutremur care să ne omoare câte un părinte și un prieten bun, ca să ne amintim pentru încă 30 de ani că suntem oameni și suntem responsabili pentru viețile noastre.